Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. Astăzi voi continua cu probabil ultimul episod a seriei comparare amplificatoare în clasă D. Mai exact, voi testa 5 amplificatoare, aplicând pe intrarea lor semnal dreptunghiular la frecvențele de 1 kHz, 4 kHz și 10 kHz, având pe ieșirea fiecărui amplificator o sarcină cu impedanța de 8 ohmi. Să începem! Primul amplificator pe care îl vom testa este TPA3116. Modulul a fost alimentat la 12V, pornim generatorul de semnal la 1 kHz și se observă chiar foarte clar că oscilează, chiar mult mai puternic decât pe impedanță de 4 ohmi. Da, am uitat să vă arăt, am pus impedanță de 8 ohmi în cazul acesta. Am scos un rezistor, că aveam ocupat spațiu celelalte rezistoare, să le pun pe toate grămadă. Hai să schimbăm baza de timp ca să vedeți oscilația mai bine și, bineînțeles, scala invers. Da, se vede destul de puternic oscilația respectivă. De obicei, o astfel de oscilație și sus și jos, din câte se vede, este cauzată de incompatibilitate dintre filtrul de pe ieșire LC, trece jos, și impedanța de pe ieșire. Dacă ați observat bine, pe impedanță de 4 ohmi, oscilația era mult mai puțin vizibilă. Dar pe 8 ohmi, oscilația este mult mai puternică. Să schimbăm pe scala de 1V. Iar acum să reglăm frecvența la 4 kHz. La frecvența de 4 kHz, oscilația se accentuează, din câte se vede, sus și jos. Iar acum să schimbăm frecvența la 10 kHz. Și din câte se vede, oscilația este mult mai accentuată. Hai să schimbăm scala. Da, oscilația este destul de puternică. Al doilea amplificator, TPA3110. Din câte se vede, generatorul de semnal a fost pornit la 1 kHz și se observă că semnalul dreptunghiular își menține destul de bine forma. Să mărim frecvența la 4 kHz. Din câte se vede, la 4 kHz, semnalul dreptunghiular este puțin modificat, însemnând că zona, nu știu cum să spun, ascendentă, de fapt aici e descendentă, în fine, să spunem ascendentă, este modificată, devine mai rotunjită. Asta înseamnă că sunt atenuate ușor frecvențele înalte. Vom mări frecvența la 10 kHz, iar aici modificarea semnalului este mult mai accentuată. Deci atenuarea pe frecvențe înalte este mai mare. Oricum v-am arătat și în episodul cu răspunsul în frecvență, aplicând pe intrarea acestui amplificator un semnal sinusoidal. Al treilea amplificator, CS8673E. Și în cazul acesta, cum a fost și la TP3116, avem acea oscilație pe 8 ohmi. Exact la fel. Mă bate gândul să nu cumva să fie de la filtrul de pe ieșire, deși am respectat cum scrie în datasheet, adică 10 microhenry inductoarele. Și am lăsat condensatoarele de 1 microfarad, unele ceramice. Exact același lucru. Avem o oscilație și sus și jos. Se vede. Hai să mărim frecvența la 4 kHz. Clar, oscilația este mai puternică. Din câte se vede. Să mărim și la 10 kHz. Oscilația este și mai puternică. Din câte se vede. Penultimul amplificator, TDA8932T. Generatorul de semnal a fost reglat la 1 kHz, din câte se vede, iar semnalul dreptunghiular își menține forma chiar spre foarte bine. Să reglăm la 4 kHz și aici semnalul dreptunghiular își menține destul de bine forma, numai că avem un, cum se spune, silurei, nu știu cum să traduc în română, poate îmi spuneți voi în comentarii. Un silurei destul de lent, dar poate sunt eu prea prieten, e ok, e bine și așa.
Hai să schimbăm baza de timp. Da, se vede. Se poate calcula cine vrea să facă acest lucru, dar oricum este acceptabil, e bine. Să reglăm și la 10 kHz. La 10 kHz se vede că acel semnal dreptunghiular e mai mult spre trapez, nu? Hai să modificăm baza de timp. Da? Se vede. În sfârșit, ultimul amplificator, TPA 3118, la fel pe impedanță de 8 ohmi. Pornim generatorul de semnal la 1 kHz, bineînțeles, prima dată, și se vede că avem o oscilație destul de urâtă în zona asta. Pe 4 ohm nu avea această oscilație, văd că pe 8 există, deci și folosesc același filtru recomandat de datasheet-ul integratului. Da, se vede oscilația. Să creștem și la 4 kHz. Era destul de clar că oscilația va fi puțin mai puternică. Da? Și la 10 kHz. Da, din păcate destul de urât modifică semnalul dreptunghiular. Se vede clar. Vă reamintesc, pe impedanță de 8 ohmi. Pe 4 ohmi nu face așa. Puteți vedea clipul anterior. În sfârșit, să tragem și concluziile. Nu mai măsor cum arată semnalul dreptunghiular folosit pe intrarea fiecărui amplificator în parte, deoarece ați văzut deja în episodul anterior. Am folosit acest generator de semnal cu XR2206. Semnalul dreptunghiular la ieșirea fiecărui amplificator pe impedanță de 8 ohmi arată diferit față de 4 ohmi. La frecvența de 1 kHz, cel mai bine stă amplificatorul TDA 8932D, iar apoi TPA 3110. Cel mai prost stau TPA 3116, CS8673E și TPA 3118. Din păcate, toate cele trei oscilează puțin. La frecvența de 4 kHz se comportă în continuare destul de bine TDA 8932D, TPA 3110 apare acea rotunjire a semnalului, semn că atenuează frecvențele înalte. În cazul TPA 316, CS8673E și TPA 318, comportamentul e oarecum identic, oscilația respectivă fiind mai accentuată. La frecvența de 10 kHz, oarecum bine arată TDA 8932D. TPA 310, după modul cum modifică semnalul dreptunghiular, ne rezultă acea atenuare pe frecvențe înalte. Celelalte amplificatoare se comportă la fel de rău pe impedanță de 8 ohmi. Cam aici se termină probabil ultimul episod al seriei Comparare amplificatoare în clasă D. Testele au fost făcute în limita cunoștințelor mele și a sculelor pe care le am. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!